În ultimii ani, observăm cum ideile extremiste devin amenințător de populare peste tot în Europa. În România, chiar la ultimele alegeri am simțit cum ne-a șuierat pe la ureche glonțul extremei drepte și amenințarea ei continuă să ne prindească în anii care urmează. Oare am uitat cum arată lumea sub conducerea unui regim extremist? Astăzi vom face o incursiune în trecut, în timpul Germaniei naziste, pentru a descoperi cum regimurile totalitare extremiste au folosit arhitectura ca o armă subtilă, dar extrem de puternică, pentru a-și consolida influența asupra maselor de oameni. Clădirile și spațiile publice sunt mai mult decât piatră și beton. Ele spun povestea regimurilor care le-au ridicat. În acest caz, o poveste despre control, putere și manipularea percepției publice. Înainte să vă povestesc despre arhitectura regimurilor totalitare, trebuie să vorbim întâi despre orașe. Orașele sunt făcute pentru a fi locuite. În oraș oamenii merg la muncă, la școală, își plimbă câinele, beau, mănâncă, fac sport. În oraș oamenii se întâlnesc, se cunosc și se recunosc. În oraș oamenii protestează, sărbătoresc sau fac activități împreună. Orașul este viață, iar personajele sale principale sunt cetățenii săi. Ei bine, ceea ce au în comun regimurile totalitare, fie că vorbim de fascism, nazism sau comunism, este că răstoarnă complet această perspectivă. Pentru a înțelege cum, priviți aceste două imagini. În stânga, o piață publică, democratică, un spațiu viu în care fiecare individ are propriul scop, iar utilizarea sa se schimbă în funcție de nevoile cetățenilor. Este un loc care invită, un loc în care prezența este opțională, în care oamenii pot exista doar dacă au nevoie sau dacă își doresc să fie acolo. În dreapta însă, avem planul pentru noul centru al Berlinului, așa cum și l-a imaginat Hitler. Un spațiu totalitar, rigid și sufocant, al cărui unic scop era să glorifice puterea statului. Cetățenii nu ar fi fost acolo din propria inițiativă, ci chemați, obligați să participe la adunări publice sau parade militare. Pentru individ, acest tip de spațiu nu inspiră voință sau libertate, ci neputință. Te fac să te simți mic, inconfortabil și vulnerabil. În esență, spațiile totalitare își pierd sensul atunci când sunt goale. Ele prind viață doar atunci când sunt pline de oameni aliniați care privesc toți în aceeași direcție. Haideți să înțelegem mai bine puterea simbolică a arhitecturii. Partea 1. Clădiri care stai răsuflarea. Pe șantierele impunătoare ale Germaniei naziste, alături de sunetul betoanelor turnate și al ciocanelor care loveau oțelul, răsuna și mai tare prezența unui singur om, Hitler. El era adesea acolo la punerea pietrei de temelie a noilor construcții. Într-un amestec de obsesie și ideologie, aceste clădiri deveneau mai mult decât simple structuri. Deveneau parte din arsenalul de propagandă al lui Hitler, destinate să inspire frică, loialitate și admirație oarbă. Hitler a admis el însuși acest lucru în mod public în nenumărate rânduri. De exemplu, într-un discurs ținut în 1937, acesta spunea: Cu cât sunt mai mari cerințele unui stat de la populația sa, cu atât mai puternic acest stat trebuie să se arate în fața cetățenilor. Construim clădiri pentru a întări această autoritate. Așadar, clădirile noastre nu sunt gândite pentru anul 1940, nici pentru anul 2000, ci pentru a fi catedrale ale proiectului nazist pentru mileniile ce vor veni. Ele vor deveni un element prin care populația noastră să simtă mândria de a fi germană. Hitler considera că industrializarea și urbanizarea rapidă au fost cauzele principale ale declinului cultural și moral al Germaniei. El glorifica viața simplă de la țară și ridica în slăvi țăranul german, văzându-l ca pe un simbol al virtuții și autenticității. Prin construcțiile grandioase, el dorea să transmită ideea că orașele nu mai erau simple spații destinate traiului cotidian, ci monumente reci și brutale care să întărească sentimentul de unitate națională. Orașele deveneau mai degrabă muzee ale măreției statului, piloni ai propagandei și fricii, menite să fie impresionante și terifiante, nu locuite. Proiectele arhitecturale ale regimului nazist adesea reflectau această viziune prin structuri masive, monotone și impunătoare. Spațiile gigantice și rigide provocau un amestec de uimire și intimidare. Printre cele mai frecvente proiecte se numărau piețele publice uriașe, concepute pentru a găzdui zeci sau chiar sute de mii de oameni. Despre aceste spații, un apropiat al lui Hitler spunea: Fiecare spațiu trebuie construit astfel că grupul care va umple va sta mereu cu fața către Führer. Arhitectura trebuie să încurajeze relația dintre Führer și popor, arborând steagul cu svastică într-o manieră monumentală, ca simbol al mișcării naționale naziste.
Un exemplu emblematic de astfel de proiect este câmpul Zeppelin. Inițial, un simplu teren de sport, acesta a fost transformat în anii 30 într-un loc monumental dedicat meetingurilor și paradelor militare. Elementul principal al designului era tribuna centrală. O structură grandioasă, lungă de 350 de metri, flancată de piloni masivi și decorată cu un simbol uriaș al svasticii, încadrat într-o cunună de frunze de stejar. În mijlocul tribunei era o platformă înălțată, de unde conducătorul german putea să se adreseze mulțimilor. De-a lungul tribunei erau montate zeci de reflectoare orientate către cer, transformând locul într-o catedrală de lumină pe timpul nopții. Ambasadorul Marii Britanii din Germania de la vremea aceea descria acest loc astfel: splendid și amenințător, ca interiorul unei catedrale de gheață. Câmpul Zeppelin a exemplificat perfect modul în care naziștii foloseau arhitectura pentru a proiecta imaginea unui stat disciplinat și ordonat. Paradele minuțios coregrafiate, cu o precizie aproape inumană, cu mii de soldați și steaguri naziste, erau concepute să impresioneze, dar și să intimideze. Spectacolul grandios avea rolul de a crea un puternic impact vizual și emoțional. Fiecare steag și fiecare pas contribuiau la o imagine perfectă de disciplină și ordine. O imagine care ascundea însă realitatea brutală a regimului. Partea a doua. Măreție cu orice preț. Proiectul de suflet al lui Hitler a fost remodelarea planului urbanistic al Berlinului. Arhitectul principal al acestui plan a fost Albert Speer, care devenise cel mai de încredere arhitect al lui Hitler. Totuși, adevăratul motor al proiectului a fost Hitler însuși, care schițase încă din anii 20 idei pentru un arc de triumf uriaș și o clădire monumentală acoperită cu o cupolă gigantică. Planul propunea o nouă axă centrală, un bulevard lung de 5 km care să taie Berlinul în două de la nord la sud. Unii urbaniști au asemănat această intervenție cu Marele Zid chinezesc. Unul divide printr-o barieră fizică, celălalt printr-o barieră psihică. Cu o lățime de 120 de metri, bulevardul era copleșitor și intimidant de traversat pentru trecătorii de rând, care urmau să fie forțați să traverseze pe dedesubt, prin pasaje subterane. Întregul complex fusese conceput să includă, în puncte cheie, clădiri și spații de o amploare enormă. La capătul sudic al axei se plănuia ridicarea noii gări de sud, o construcție care, odată terminată, ar fi fost cea mai mare gară din lume. Ca acest bulevard să devină realitate, ar fi însemnat distrugerea vieților a mii de persoane, prin demolarea locuințelor, magazinelor și birourilor care se aflau acolo. Un cost nesemnificativ pentru acest regim. Cupola gigantică reprezenta piesa centrală a viziunii lui Hitler, care va transforma Berlinul într-o capitală globală. Designul acestei clădiri, realizat în colaborare cu arhitectul Albert Speer, combina dimensiunile amețitoare cu o estetică ce îmbina stilurile neobaroc și neoclasic. Clădirea, cunoscută sub numele de Sala Poporului, era concepută la o scară aproape inimaginabilă. Urma să fie cel mai mare spațiu închis din lume, capabil să găzduiască 180.000 de persoane. Deasupra acestui spațiu fantezist s-ar fi ridicat o cupolă uriașă cu diametru de 250 de metri și un oculus central de 46 de metri diametru. Toate aceste elemente ar fi însemnat că această construcție colosală ar fi atins o înălțime de 290 de metri, similară cu cea a turnului Eiffel din Paris. Planificată ca element central al noului Berlin, ar fi fost vizibilă din toate colțurile orașului. Ar fi devenit unul dintre catalizatorii puterii lui Hitler, plasată strategic pe noua axă nord-sud. În nevoia lui nebună de a-și demonstra puterea supremă, Hitler a conceput aceste clădiri astfel încât să facă alte clădiri celebre din Europa să pară mici prin comparație. De exemplu, domul pe care și-l imagina era atât de mare încât Bazilica San Pietro din Vatican putea să încapă lejer în interiorul lui. Noul arc de triumf pe care voia să-l construiască în Berlin era proiectat să fie de 2,5 ori mai mare decât cel din Paris. Și bulevardul pe care acesta urma să se construiască ar fi fost de 2 ori mai lung decât Champs-Élysées. Și tot așa. Pentru Hitler, aceste clădiri erau arme politice, cu rol atât extern cât și intern. Extern, pentru a impresiona marile puteri europene, și intern, pentru a le aminti cetățenilor de rând cât de mici și nesemnificativi sunt în fața autorității statului. Unitatea națională era în fruntea acestei idei. Un popor unit prin cultură și rasă.
Arhitectura spațiilor publice, a clădirilor guvernamentale, a stadioanelor, școlilor și a cartierelor rezidențiale erau menite să învețe pe germanii de rând că trebuie să existe nu ca indivizi de sine stătători, ci ca un tot unitar. Doar atunci, poporul german s-ar fi integrat în idealul de disciplină și ordine rasială, visat de pictorul austriac. Partea a treia. Sacrificiile umane. Realizarea acestor proiecte arhitecturale a avut un impact profund și dezastruos asupra vieților a zeci de mii de oameni din capitală. Printre cei mai afectați se numărau prizonierii de război și muncitorii forțați, care lucrau în condiții mizere și inumane, tot timpul, indiferent de condițiile meteo. Albert Speer, deși mai târziu a încercat să-și nege implicarea, a folosit fără scrupule forța de muncă a prizonierilor. În noiembrie 1941, după succesele inițiale ale războiilor împotriva Uniunii Sovietice, Speer i-a cerut lui Hitler 30.000 de prizonieri sovietici pentru a lucra la construcția noului Berlin. Hitler nu doar că a aprobat cererea, dar numărul total al lucrătorilor forțați în acest proiect ajunsese la 130.000. Deloc surprinzător, nici civilii nu au fost scutiți de consecințe. Arienii care locuiau în zonele ce urmau să fie demolate au fost relocați fie în locuințe din suburbii, bineînțeles moderne că doar erau arieni, fie, mai des, în proprietăți confiscate de la proprietarii evrei. Încă din 1938, Speer propusese mutarea comunității evreiești din Berlin în locuințe mai mici, pentru a elibera spațiul pentru arienii relocați. Deja în 1940, această strategie inumană era în plină desfășurare și mii de proprietăți evreiești erau deja evacuate. Mulți dintre civilii evrei forțați să se mute ajungeau în mod crud și umilitor să fie puși în locuințe care oricum urmau să fie demolate de buldozerele lui Speer. Criza locuințelor din capitala germană devenea din ce în ce mai intensă, astfel că mulți evrei nu puteau să închirieze nimic și ajungeau în așa numitele case evreiești, clădiri vechi, supraaglomerate și insalubre, care erau vizate pentru demolare. Acolo erau silite chiar și până la 200 de familii să trăiască într-un singur bloc. După ce își pierduseră casele, condițiile în care erau puși să trăiască erau mizere, rupte din cele mai crude coșmaruri. Și li se luau până și ultimele drepturi legale de care s-ar mai fi putut agăța. Și chiar și așa, după cum știm cu toții, din păcate, orările lor abia urmau să înceapă. În octombrie 1941, mulți dintre ei aveau să fie printre primii transportați în afara Berlinului către ghetourile poloneze. Proiectul noului Berlin s-a ofilit în cele din urmă, rămânând în mare parte nerealizat, dar cu consecințe devastatoare. Într-un exemplu de cum arhitectura poate deveni etern împletită cu viețile oamenilor, noul Berlin a devenit un catalizator pentru dezvoltarea sistemului de lagăre de concentrare, dar și pentru radicalizarea politicilor naziste împotriva evreilor din capitală. Și, desigur, din punct de vedere strict arhitectural, planurile lui Speer demonstrează cât de departe poate merge obediența unui arhitect față de un regim totalitar. Dar nu putem și nu vom putea vreodată să privim acest proiect doar așa. Orice analiză trebuie să ia în calcul mijloacele brutale prin care el ar fi fost realizat. Această idee a noului Berlin, deși în mare parte a fost un vis arhitectural, și-a extins influența malefică în multe aspecte ale vieții și ale morții în cel de-al treilea Reich. Disprețul profund al acestui regim față de umanitate era demonstrat nu doar în tratamentul aplicat celor blestemați să lucreze la el sau celor care trăiau în calea sa. Acest dispreț se întindea către cei care într-o zi ar fi pășit pe aceste străzi. Planurile sunt lipsite aproape complet de orice preocupare pentru oameni. Hitler nu avea niciun interes față de sufletele oamenilor care urmau să trăiască acolo, ci se gândea doar la clădiri. Aceste planuri nu erau decât o manifestare a dorinței lui Hitler de a reduce orașele și cetățenii la simple jucării pentru propriile ambiții. Imaginea lui a plecat peste machetele arhitecturale din Cancelaria Reichului. Este o ilustrare terifiantă a acestei perspective. Așa cum Speer nu a fost niciodată doar un arhitect, noul Berlin nu a fost niciodată doar un proiect arhitectural. A fost, în esență, o oglindă a întunericului și disprețului profund pentru omenire care caracterizau regimul nazist. Partea a patra. Umbrele trecutului în soarele prezentului. Într-o încercare de a părea mărinimos și interesat de cetățenii săi, Hitler a decis să construiască un complex de vacanță pe insula Rügen pentru a-și mulțumi arienii supărați că au fost mutați pentru noul Berlin.
Ca de obicei însă, ăsta era un proiect rece, sufocant și menit să mărească puterea statului asupra oamenilor și să devină încă o moștenire întunecată a nazismului. Colosul din Prora, cum avea să fie supranumit de naziști, ar fi trebuit să găzduiască 20.000 de oaspeți deodată, o dovadă grotescă a ambițiilor naziste și a dorinței lor de a controla nu doar munca, ci și timpul liber al cetățenilor. Norii sunt întunecați, la fel ca lanțul de ruine pe care o străbatem. Bloc după bloc se întinde de-a lungul coastei pe kilometri întregi. Este ca un vis ciudat, în care mergi și nu ajungi nicăieri. În această călătorie de coșmar, orizontul se îngustează în loc să se deschidă. Acest complex de vacanță a fost construit începând cu anii 1930, după planurile arhitectului nazist Clemens Klotz, al cărui nume de familie înseamnă în mod ironic bloc. O tabără de aproape 5 km lungime, administrată de organizația nazistă Kraft durch Freude. Scuze, chiar nu vorbesc germană, nu... Adică putere prin bucurie, cunoscută și sub numele de KDF. Fiecare cameră trebuia să aibă vedere către mare, o simbolistică rece și calculată a ordinii perfecte impusă de naziști. Dar, ca toate planurile grandioase ale celui de-al treilea Reich, și acest proiect a fost un eșec. Prora este o expresie perfectă a megalomaniei regimului nazist, dar și a incompetenței sale. În 1939, odată cu declanșarea celui de-al doilea război mondial, construcția a fost oprită. Zidurile care ar fi trebuit să adăpostească familii germane au fost, în schimb, martorele unei istorii sumbre, folosite în scopuri militare de naziști și mai apoi de Germania de Est comunistă. După căderea zidului Berlinului și reunificarea Germaniei, complexul a fost inclus pe lista patrimoniului istoric, iar unele porțiuni au fost transformate în muzee, apartamente de vacanță sau ateliere pentru artiști. Totuși, multe rămân astăzi simple ruine, mute, dar încărcate de amintiri apăsătoare. Și totuși, viața a revenit pe plajele din Prora. Vara, soarele luminează nisipul fin, copiii râd și turiștii se relaxează sub umbrele colorate. Unele blocuri, acum renovate, găzduiesc apartamente moderne și hoteluri elegante, transformând moștenirea megalomaniei naziste într-o destinație turistică vibrantă. Dar oricât de plăcută ar fi în zilele noastre înfățișarea acestor clădiri, umbrele trecutului încă mai bântuie pe aici. Alte părți ale colosului încep să intre în construcție. Un supermarket și cabinete medicale sunt planificate pentru centrul istoric al complexului. În fața blocului 5 s-a deschis în 2011 cel mai lung cămin pentru tinere din lume. Blocul 4, renovat aproape în întregime, include apartamente pentru vacanță și locuințe asistate pentru seniori. Tot complexul este accesibil și pentru persoanele în scaun cu rotile, lucru care nu ar fi fost deloc pe placul lui Hitler. Cu obsesia lui pentru eutanasierea oamenilor care erau mai puțin decât perfecți, el nu ar fi aprobat niciodată asemenea lucruri. Evident, complexul pentru 20.000 de turiști era destinat exclusiv arienilor, care se încadrau în puritatea rasială dictată în mod dement de cel de-al treilea Reich. Complexul este o oglindă a contrastelor între ambițiile unei dictaturi crude și încercările oamenilor de astăzi de a găsi pacea și frumusețea în ruinele ei. Arhitectura regimului nazist este o lecție tăcută despre grandoarea folosită ca unealtă a opresiunii. Aceste ziduri ne vorbesc astăzi nu doar despre măreția lor rece și crudă, ci și despre pericolul ideologiilor care sacrifică umanitatea în numele ambițiilor și a puterii nemărginite. Cam atât pentru azi, acesta a fost primul clip din ceea ce aș vrea să fie o serie lungă în care să explorăm arhitectura regimurilor totalitare, fiindcă poveștile acestor clădiri încearcă adesea să ne amintească de cele mai întunecate momente ale umanității. Așa reci și tăcute cum sunt, ele ne roagă totuși să nu le reconstruim și să nu picăm iarăși în coșmarul unei dictaturi.